alegerea care schimbă totul. Băiatul simțea cum cele două energii din fața lui, lumina fetei și întunericul umbrei, se învârt în aer ca două spirale uriașe. Apoi privi în ochii fetei. Era cald și liniștitor. Dar când se întoarse spre umbră, văzu în privirea lui ezitarea, teama și loialitatea. Umbra nu era doar partea lui întunecată, era partea lui care îl protejase. Respiră adânc și spuse, nu vreau să ne separăm, nici să te pierd, vreau să fim întregi împreună. Umbra rămase înmărmurită. Ești sigur? Dacă mă accepți complet, vei simți tot, fricile, furia, durerea. Băiatul zâmbi ușor. Tocmai de asta am nevoie ca să fiu complet. Fata luminoasă ridică brațele. Spiralele de lumină și întuneric se apropiară una de alta până când se atingeră. La contact, un sunet adânc ca o bătaie de inimă cosmică zgudui lacul. Bum! Lumina și întunericul se contopiră, învăluind băiatul și umbra într-o sferă strălucitoare. Vântul se ridică, apa fremăta în cercuri uriașe, iar cerul se lumină. Umbra a început să se dizolve în lumina care îl înconjura. Hei, spuse băiatul întinzând mâna. Nu pleca. Eu te vreau aici, cu mine. Umbra zâmbi pentru prima dată cu adevărat. Nu plec nicăieri. Revin, unde am aparținut mereu. Și cu un aer aproape eliberat, umbra păși în băiat. Întunericul se contopi în pieptul lui ca o mare caldă care se liniștește. Lumina fetei se înfășură în jurul lor, legând un nod de energie pură. Într-o clipă, băiatul se prăbuși în genunchi, simțind toate emoțiile îngropate, tot ce respinsese vreodată, tot ce lăsase în urmă. Dar pentru prima dată. Nu-l speriau, le simțea și le înțelegea. Când se ridică, arăta diferit. Părul îi sclipea în reflexe de argint și negru. Ochii aveau două nuanțe, unul luminos ca stelele, celălalt întunecat ca noaptea adâncă, dar amândoi străluceau armonios. Pe piept îi pulsa o inimă mixtă, jumătate lumină, jumătate umbră. Nu mai era rupt. Era ceva nou. Fata îl privi cu un amestec de mândrie și tristețe. Ai ales bine, acum ești complet. Dar... Băiatul se încordă. Dar ce? Fata își coborî privirea spre lac. Undele se mișcau straniu, ca și cum ceva mare se pregătea să se trezească. Contopirea a trezit nu doar puterea ta, ci și puterea întregului lac, iar adâncurile nu sunt încă liniștite. Lacul început să se întunece. Apa vibra. Un sunet gutural se auzi din adânc, mai profund decât orice auziseră până atunci. Fata făcu un pas înapoi. Vine ceva mult mai puternic decât colectorul, ceva mai vechi, mai flămând. Băiatul își strânse pumnii. Inima lui lumină-umbră pulsa de două ori, pregătindu-se. Ce vine? Fata șopti. Cel care a creat adâncurile. Cerul se rupse în două, iar o lumină roșie se aprinse în mijlocul lacului. Băiatul făcu un pas înainte. Atunci să-l întâmpinăm și apa explodă.